Bine v-am găsit, dragi prieteni! Un nou format, o nouă încercare. De data aceasta avem aici cercetători care știu foarte bine domeniul lor. Astăzi, despre inteligența artificială cu Ovidiu Călin. Ovidiu este absolvent al Facultății de Matematică a Universității din București și de când a terminat matematica în secolul trecut, a studiat în Canada și apoi în Statele Unite. A fost și profesor la Universitatea Princeton între 2016 și 2017, iar din 2002 este profesor la Eastern Michigan University, unde de o vreme este și full distinguished professor. Domeniul lui este geometria diferențială, dar a devenit de nevoie, spune, specialist în inteligență artificială și în 2020 a publicat o carte care se numește Deep Learning Architectures, care a devenit una din cărțile de referință în acest domeniu. Bine ai venit, Ovidiu! Ce este Large Language Model? Large Language Model, pe scurt un LLM, este un model de Artificial Intelligence antrenat să înțeleagă și să genereze texte asemănătoare cu cele scrise de oameni. El funcționează sub formă de ChatGPT sau sub formă de altfel de nume, cum este DeepSeek sau Gemini, și au la bază noțiunea de transformer, care este o arhitectură foarte novel în domeniul Artificial Intelligence, fiind inventată în 2017. Poți oare să ne definești ce înseamnă transformer și ce înseamnă acel cuvânt generativ care apare din când în când? Noțiunea de transformer este o structură de Artificial Intelligence care se deosebește de celelalte tipuri de Artificial Intelligence care au fost folosite în trecut pentru generarea de text. Dacă la început generarea de text se făcea cuvânt cu cuvânt, adică folosind un fel de trees, un fel de arbori, fiecare cuvânt cere probabilistic un alt cuvânt. De exemplu, dacă zic mă duc la, computerul știe sau telefonul știe să completeze la școală cu o anumită probabilitate, sau la muncă, sau la film. Fiecare dintre lucrurile astea au o anumită probabilitate, iar un LLM știe să aibă cuvântul cu probabilitatea maximă. Însă, pentru că această predicție se face pas cu pas sau cuvânt cu cuvânt, nu ia în considerare contextul cuvântelor respective. Din această cauză se produce și câteodată noțiunea de hallucination. Deci rețelele astea pot halucina pentru că se gândesc numai la următorul cuvânt, fără să se gândească la trecut și la toată informația acumulată până în prezent. Acest lucru este fixată de aceste tipuri de Artificial Intelligence, numit Transformers, care aduc pe masă o noțiune nouă numită de atenție. Deci în 2017 este articolul Attention is all what you need, care este un articol publicat de niște cercetători în domeniul Artificial Intelligence de factură Computer Science. Deci articolul nu este foarte matematizat, chiar dificil de citit de un matematician care vrea să vadă anumite structuri foarte matematice și precise. Această structură de transformer face ca atunci când generăm următorul cuvânt, acela să se lege probabilistic, adică printr-un fel de atenție, de toate cuvintele din anterior specificate. De exemplu, într-o propoziție, cel mai important cuvânt este subiectul și apoi predicatul. Și atunci când vrei să continui o propoziție, ai o referință a aceste două cuvinte importante. Generative AI a început prin 2014, se mai numesc GANs, Generative Adversarial Networks, au fost primele care, inventate de Ian Goodfellow, un cercetător care a fost cercetător în diferite companii, elev al lui Aaron, am uitat, de la University of Montreal. Deci aceste rețele generative sunt antrenate pe date, iar ca output ele generează output-uri care nu
memorează sau copiază datele pe care au fost antrenate, ci vin cu ceva nou. Dar acest nou este un fel de nou, noi credem că ele generează ceva nou în sensul de informație sau de... Ele, de fapt, iau tokens sau atribute de la fiecare, câteva atribute de la un input, alte atribute de la alt input și le corelează, le pun într-o formă deosebită și pare că este ceva nou. Se aplică de obicei la generarea de fețe, de tablouri, de pictures, de sunete, muzică, însă nu merge așa bine la generarea de teorii noi, de exemplu în matematică să rezolvă conjectură sau chiar să inventezi noi conjecturi. Lucrul ăsta nu merge la nivelul acesta. Deci, pentru că nu este o generare de informație nouă. O rețea neuronală, așa ca să fie vorba pe șleau, nu generează nimic nou, pentru că informația care intră într-o rețea nu are cum să se mărească. Deci e un fel de conservare a energiei, o energie care intră într-o mașinărie nu are cum să iasă mai multă energie decât cât intră. Deci e un principiu al conservării de energie sau un principiu termodinamic al informației. Întotdeauna informația este mai mică decât ceea ce intră. Însă ceea ce iese poate să fie destul de interesant pentru o minte umană care, cum să spun, se mulțumește cu ceva care nu seamănă cu ceva pe care... Ce face aceste programe să dea răspunsuri care par atât de umane și uneori sunt chiar bune? Pot să fie uneori, să zicem, soluții la niște probleme la care nu ne gândisem, chiar dacă ele erau acolo. Este foarte bine zis, probleme care nu ne gândisem, dar ele erau. Deci tricul care face ca Large Language Model să dea răspunsuri atât de umane și deseori foarte bune și chiar corecte, rezidă în două chei fundamentale. Una este, ele sunt antrenate pe cantități enorme, uriașe, vaste de text, de nivel de terabytes de date, incluzând toate cărțile, articole, conversațiile, internet, Wikipedia, mult mai mult decât o persoană fizică ar putea să parcurgă într-o viață sau poate într-o 100 de vieți. Deci faptul că este antrenată pe o cantitate atât de mare de informație, la un moment dat, știi cum este, dacă stai cu oamenii pentru foarte mult timp, devii uman. Așa și ele sunt în stare să învețe tipare sau pattern-uri subtile ale limbajului uman, al gândirii umane, al modului cum oamenii argumentează, povestesc, pun întrebări, au un anumit stil, o structură de discurs, chestii de tipul acesta, deși ele nu gândesc. Iar un alt lucru, un alt truc, este un truc de tip matematic care rezidă în arhitectura de transformer de care am discutat anterior, în care așa numită atenția este de fapt, din punct de vedere matematic, este o probabilitate de densitate distribuită pe toate cuvintele care au fost scrise anterior, unele dintre ele având o pondere mai mare decât altele. Asta este atenția. De aceea, atenția întotdeauna se focalizează la cuvântul cu ponderea mai mare. Deci cam astea sunt. Deci nu este niciun truc, este totul o statistică, nu este o vorba de o gândire profundă, cum am crede la prima vedere că ChatGPT este în stare să producă. ChatGPT este un Large Language Model, dar astăzi se vorbește mult de Artificial Intelligence. Există și alte modele decât Large Language Model? Care e diferența dintre ele și unde suntem astăzi? Large Language Models reprezintă, să spunem, ultimele cuceriri ale Artificial Intelligence, care sunt nu numai ultimele cuceriri, dar sunt și cele mai succesful pentru că ele pot fi utilizate de oameni în activitatea de zi cu zi. Pot răspunde la întrebări de toate tipurile, pot să traducă dintr-o limbă în alta fără absolut nicio problemă, pot rezuma, pot expanda enunțuri, pot analiza documente, pot face planuri, strategii. Deci sunt foarte succesful, foarte versatile și sunt folosite de toată lumea.
inclusiv pot programa în diferite limbaje de programare. Mai există și altele, bineînțeles. De exemplu, este DALL-E, se scrie cu double L, sau Midjourney, care poate produce imagini dintr-o descripție de prompt. De exemplu, vrem să scriem o poveste și ne trebuie o imagine a albei ca zăpada cu cei 7 pitici. Atunci scriem albă ca zăpada, cei 7 pitici, nu contează limba în care scriem, și spunem pe malul unui râu, așa, și ne dă una sau două sau chiar 3 output-uri, dintre care noi o putem alege pe cea care ne interesează. Alte AI pot recunoaște vorbirea, pot sintetiza voci. Poate mulți dintre dumneavoastră deja știu că una dintre marele probleme astăzi ale AI-ului, a folosirii AI-ului, este deepfake, în care poți să sintetizezi o voce a unei persoane cunoscute, un minut de voce reală, poate după aceea fi sintetizată să spună orice altceva. Deci cam asta face AI-ul. Acum, AI-ul actual este embedded, este îngropat în multe activități pe care le facem pe internet, în browsers, în tot felul de aplicații. De exemplu, toate aceste aplicații, cum ar fi chiar Excel, Word și altele, au un assistant AI. Deci se trece de la classical AI, care l-am avut până mai ieri, la ceva nou care este un assistant type AI, care accelerează munca umană și este un instrument de productivitate. Dar să înțeleg că deci procesarea nu se face pe cuvinte, ci se face la un moment dat pe pixel sau pe... E o tranziție acolo, nu? Ca să explic într-un mod, când cineva se uită la un tablou, când vă uitați la un tablou, nimeni nu se uită la fiecare parte a tabloului sau a pixelilor din tablou, dintr-un picture. Se uită la tablou așa ca un tot unitar. Deci asta înseamnă că atenția a fost distribuită pe tablou și anumite părți ale tabloului care sunt importante, de exemplu o persoană sau un animal din tablou, o anumită scenă, atrage atenția privitorului. Ceva asemănător se întâmplă cu un LLM. Deci el nu se uită la fiecare cuvânt individual, pentru că multe cuvinte nu reprezintă sau nu aduc prea multă informație, ci anumite tipuri de cuvinte sau anumite predicate în propoziția respectivă conțin mai multă informație, iar ceea ce generează LLM-ul... Spune-ne dacă poate fi folosit, aplicat în probleme de matematică, acolo unde exactitatea este norma. În ce fel este în momentul ăsta o problemă sau o oportunitate pentru, să spunem, științele exacte? Ca matematician aplic Artificial Intelligence în munca mea de zi cu zi, o să vă explic și cum. Când îmi prepar lecțiile, slide-urile care trebuie să le prepar se pot confecționa cu ajutorul AI în doar câteva secunde, odată ce materialul deja îl am, sau cel puțin o vagă idee despre ceea ce vreau să pun în acele slide-uri. Deci pregătirea pentru lecție, pentru curs. Studenții o pot folosi ca un fel de meditator virtual, ca un fel de prieten sau frate mai mare care le pot rezolva chiar exerciții. Bineînțeles, exerciții de liceu sau de școală generale pot fi rezolvate cu brio de Artificial Intelligence, cu ChatGPT 4.0, cum ar fi derivate integrale, sisteme liniare, tot felul de lucruri care noi ne băteam capul în școală, pot fi fără nicio problemă și nu numai rezolvate, dar și explicate într-un mod extrem de pedagogic. Este un lucru foarte bun al LLM-urilor. Dacă ai o informație, ți-o poate prezenta într-un mod stratificat, pedagogic, cum unii profesori poate nu o pot face așa ușor. Partea mai dificilă este să fie utilizate la rezolvări simbolice, adică nu la probleme numerice, cu numere, dar probleme simbolice, care le știam de mult și
era ca un test pentru mine să văd dacă un elev a înțeles sau nu a înțeles logica și ChatGPT a putut rezolva problema foarte bine. Deci, nu prin a judeca logic, pentru că el nu judecă logic, ci are o judecată prin similaritate sau prin o probabilistică sau statistică cu alte tipuri de logică pe care le-am întâlnit anterior. Deci, alte lucruri în matematică, câteodată AI face și greșeli la probleme de matematică, mai ales la cele grele de olimpiadă sau research. Halucinează câteodată formule, dar le halucinează atât de subtil încât cineva care nu se pricepe, cum ar fi unii dintre studenții mei care folosesc ChatGPT, vin cu rezolvări care par corecte din punctul lor de vedere, însă un ochi mai atent arată că anumite semne au fost omise pe parcurs. Problemele avansate de matematică sunt mai greu de rezolvat cu Artificial Intelligence în prezent. Este vorba de probleme de olimpiadă, în care sau probleme de cercetare complexe, în care AI-ul nu a fost antrenat anterior. Însă se promite că în viitor vor fi antrenate pe din ce în ce mai multe probleme dificile și vor da rezultate și în acest domeniu. Incorporarea lui Wolfram Alpha, matematica și Maple in the background la ChatGPT vor face cu putință rezolvarea mult mai multor probleme decât o face în prezent. Noi știm, dar poate e bine să afle și cei care urmăresc această înregistrare, că Ovidiu, te afli în România în această perioadă până la mijlocul sau poate finalul anului cu o bursă Fulbright pentru un proiect care examinează folosirea deep learning în fizică. Poți să ne explici un pic mai mult ce înseamnă asta și ce urmărești să obții? Artificial Intelligence se aplică astăzi foarte mult și în alte științe, în fizică, în chimie, în biologie, genetică, inginerie. De fapt, nu o să fie domeniul al cercetării care să nu fie afectat și improved de Artificial Intelligence. Scopul meu aici în România a fost să dezvolt această ramură novel, nouă a fizicii, în care Artificial Intelligence are aplicații în fizică. Și o să vă spun câteva dintre aceste aplicații. Una dintre ele este simulările fizice care pot fi făcute cu Artificial Intelligence. E de știut că simulările în fizică câteodată sunt foarte costisitoare sau câteodată periculoase. Folosind metode de Artificial Intelligence, cum ar fi simulări de fluide cu ajutorul rețelelor neuronale, diferite câmpuri electromagnetice, cum ar fi, ca exemplu, unde, cum ar fi de tip valuri, căldură, dinamica particulelor, pot fi simulate cu Artificial Intelligence. O alt tip de altă idee, o altă direcție în care Artificial Intelligence poate fi utilizată în fizică este prin rezolvarea unor probleme inverse în fizică. Ce înseamnă asta? De la încoace, noi, de la Newton încoace, cel puțin, gândim fizica într-un anumit mod numit clasic. Adică avem niște legi pe care ne bazăm și cu ajutorul unor tool-uri matematice, instrumente matematice, dezvoltăm aceste legi și rezolvăm anumite probleme de dinamică, de fizică și obținem soluții, adică obținem date, obținem traiectorii. Deci asta se face de foarte mult timp până când Artificial Intelligence a schimbat paradigma, schimbând-o total. Adică, în loc să pornim de la niște legi și axiome în fizică, pornim de la date care se obțin experimental în laborator. Aceste date nu trebuie să fie neapărat 100% accurate, dar trebuie să fie destule. Cât mai accurate posibil. Folosim aceste date, Artificial Intelligence poate identifica ecuațiile mișcării ale acestor date, poate găsi anumiți coeficienți necunoscuți din anumite ecuații cu derivate parțiale,
poate găsi legi de conservare ale sistemelor fizice, poate găsi simetrii și invarianți. Deci acestea se numesc probleme inverse în fizică, care din păcate nu au putut fi rezolvate cu metodele obișnuite, pentru că ele sunt ill-posed. Ill-posed înseamnă nu sunt puse corect în sensul de ca să întorci niște date sau să inversezi un operator câteodată sau de cele mai multe ori nu este posibil. Și trebuie să inversezi în modul cel mai optimal posibil în cazul când anumite date sunt oferite. Mai sunt și alte lucruri care pot fi făcute cu AI în fizică, cum ar fi filtrarea de semnale, reconstrucția de imagini în microscopie și tomografie, însă lucrurile astea au mai fost făcute și cu alte instrumente înainte de Artificial Intelligence. Un lucru nou care l-am inclus în cursul meu astă toamnă este folosirea unor rețele neuronale, deci folosirea deep learning-ului în rezolvarea problemelor de fizică. Se numesc PINNs, de la Physical Informed Neural Networks. Aceste instrumente de deep learning sunt antrenate, dar în timpul antrenamentului, deși pe lângă datele care sunt preluate de la laborator, sunt antrenate respectând legile fizice în timpul antrenamentului. Deci antrenate se face astfel încât anumite constrângeri de tip fizic sunt respectate. Acestea fiind, de exemplu, ecuații de câmp, fiind anumiți lagrangieni, hamiltonieni sau ecuații Lagrange care se cunosc și trebuie să fie înglobate în structura, în arhitectura respectivă. Deci aplicațiile sunt în toate domeniile fizice, mecanica fluidelor, mai ales în termodinamică, propagarea undelor, mecanică clasică și așa mai departe. Ovidiu, cât de mare este structura hardware din spatele ChatGPT, pe care mulți dintre noi îl folosim zilnic? Ce trebuie să-mi imaginez? Ferme de calculatoare, ce trebuie să-mi imaginez? Este vorba de ferme de calculatoare, ferme de servere care folosesc NVIDIA chips și ca să aveți așa o impresie de cât de mare este tot ce... Deci ChatGPT-4, care este ultimul tip de ChatGPT, se bazează pe parametri, e ca un model. Cum este regresia liniară care are doi parametri, slope-ul și încă un parametru de... ChatGPT are tot parametrii și el, însă numărul este enorm. Un număr enorm pentru o minte umană de conceput, are 100 de miliarde de parametri. Și acești parametri sunt și creierul uman circulă tot pe bază de parametri. Parametrii în creierul uman se numesc, deci fiecare parametru este asociat cu o conexie între doi neuroni. Deci parametrul respectiv este cu un fel de weight al acelei conexii. În creierul uman, asta se face într-un mod chimic, cu ajutorul unor chimicale, și aceste sinapse între neuroni se ridică la 100 de trilioane. Deci 100 de trilioane, un trilion înseamnă 1000 de bilioane. Deci dacă sunt 100 de trilioane de sinapse într-un creier uman obișnuit și sunt 100 de miliarde de parametri într-un ChatGPT-4, o să observați că deși ChatGPT-4 pare ceva enorm, comparativ cu un creier uman este de 1000 de ori mai mic. Fără lua în considerare faptul că neuronii din creierul uman sunt mult, mult mai complexi decât neuronii standard, abstracți dintr-o rețea neuronală. Deci da, sunt ferme de computere care probabil în viitor, care consumă foarte multă energie, by the way, și în viitor probabil vor fi puse într-un loc rece, cum ar fi Groenlanda, ca să nu mai consume extra energie ca să răcească sistemul. Însă, totuși, comparativ cu un creier uman, este la mia parte. Deci, încă este mic. Asta vreau să spun, deși este enorm, pentru tot ce s-a făcut astăzi, este cea mai mare cucerire a ingineriei electrice, electronice, însă, totuși, comparativ... Am citit în presă relativ recent, despre DeepSeek și modelele oferite de cercetătorii din China
N-am auzit nimic despre un model original venit din Europa. Oare de ce se întâmplă asta? Da, așa este. Există un răspuns scurt, dacă îl preferați, dacă nu pot să... Amândouă. Răspunsul scurt este o zicală, care am auzit-o de multe ori, o reproduc, din auzite. Se spune că America inventează, China copiază, iar Europa reglementează. Deci faptul că Europa reglementează atât de mult a rămas în urmă cu modele de artificial intelligence. Deci este vorba de foarte multă birocrație și de multe alte lucruri care pot să le sintetizez mai pe lung dacă e nevoie. Da, uite, sintetizează-le. Sunt curios. Deci, în primul rând, China, pentru că este condusă de un partid comunist, are finanțare masivă, adică atâția bani cât sunt nevoie pot fi alocați. Deci noi știm asta foarte bine, am trăit în timpul când Partidul Comunist din țara noastră aloca în direcțiile care erau el interesat oricât de mulți bani. Asta se întâmplă în China. În același timp, în Europa există fragmentare și birocrație. În Europa, deși sunt multe fonduri, sunt multe creiere, europenii sunt considerați ca leagănul civilizației, nu de mult, acum vreo 300 de ani, un chinez, matematician sau scientist, a scris o scrisoare și a scris pe plic atât, lui Newton, virgulă, în Europa, care arată clar că în Europa oamenii de știință erau foarte bine cunoscuți. Deci China acționează ca un sistem controlat, pe când în Europa rețeaua este decentralizată în mai multe țări, vorbesc mai multe limbi, au mai multe currency-uri și este mai greu să faci o investiție atât de mare. Ovidiu, care e diferența dintre AI-ul de astăzi și modul în care funcționează neuronii? Se poate îmbunătăți AI-ul și mai mult? A doua întrebare e mai ușor de răspuns. AI-ul nu că se poate îmbunătăți mai mult, dar este într-un stadiu încă incipient, de început. Deci se poate îmbunătăți și va fi îmbunătățit enorm de mult. Se vorbesc de câteva aspecte numai. AI-ul de astăzi și cum se vorbește de General Artificial Intelligence, care o să fie ceva și mai dezvoltat decât AI-urile parțiale pe care le avem astăzi, ca să fie antrenate au nevoie de enorm de multe energie electrică și de hardware. Deci e vorba de mulți kilowați de energie electrică. La un moment dat se va ajunge poate la o singularitate, la o iarnă a AI-ului, pentru că nu o să mai avem destulă energie electrică ca să alimentăm acești monștri consumatori de energie electrică care sunt AI-urile. În același timp, creierul uman, care am spus că este mult mai complex decât cel mai complex AI care îl avem noi astăzi, creierul uman are nevoie de mult mai puțină energie. Deci cu un măr, o banană pe zi, poți să treci pe toată ziua. În plus, creierul uman se antrenează non-stop. De la naștere până la moarte noi învățăm, se numește plasticitate, noțiunea de a putea învăța la orice vârstă. Bineînțeles, la anumite vârste este mai pronunțată decât la bătrânețe, pe când AI-urile, odată antrenate, rămân cumva statice. Trebuie reantrenate pe date noi sau augmentate, ceea ce înseamnă și mai multă energie electrică. Artificial Intelligence de astăzi se bazează pe noțiunea de unitate neuronală. Deci neuronul acesta artificial este o unitate care are două jumătăți. În prima jumătate colectează informație, iar în a doua jumătate o prelucrează. Colectarea informației se face din informația care există prealabil în layerul anterior sau în inputul rețelei și această informație este proiectată pe o anumită direcție. Această direcție este o direcție de weights sau de
greutăți, să zic așa, un anumit vector. De ponderi. Printr-un produs scalar. Deci așa se fac proiecțiile în linear algebra, printr-un produs scalar. Acum, acest produs scalar înseamnă informația inputului într-o anumită direcție. Noi nu știm dacă asta e direcția optimă deocamdată, pentru că la un moment dat aceste direcții ponderi se vor schimba și se vor optimiza. După care, în a doua jumătate a neuronului abstract, există o funcție neliniară care sucește cumva informația respectivă. Deci nu o lasă liniară, o sucește, o deviază într-un mod neliniar. După care, informația iese din neuron și din toți neuronii de pe coloana respectivă și intră în următorul strat și așa mai departe. Așa se face procesarea informației într-un creier artificial. În creierul uman lucrurile stau diferit. Neuronul este o structură biologică extrem de complexă, pe care, cred eu, știința modernă încă nu l-a studiat și este cumva bazat, după părerea mea, și pe o parte de mecanică cuantică. Un creier de artificial intelligence utilizat astăzi, în AI, este mai mult o chestie newtoniană. Așa cum am spus, sunt niște proiecții, sunt niște funcții care activează, deci totul este la nivel determinist, să spun. Pe când un creier uman are și ceva nedeterminist, care îi oferă o creativitate deosebită. Deci astea sunt deosebirea cea mai importantă între un creier uman și un creier artificial. Crezi că AI-ul poate avea conștiință, pe de o parte, și pe de altă parte crezi că este nevoie să punem niște granițe etici în explorarea inteligenței artificiale în prezent și în viitor? Înainte să răspundem la întrebarea dacă AI-ul este conștiință, trebuie să definim conceptul de conștiință, care este un lucru foarte greu de definit pentru oamenii de știință, poate mai ușor de definit pentru cei care fac filozofie. Deci conștiința ar însemna o experiență subiectivă a fiecărui individ, o experiență a existenței. Nu mă întrebați ce este existență, este cu totul ceva și poate și mai greu de definit. Dar un adagio spunea că eu gândesc, deci exist. Conștiința, de asemenea, are o altă fațetă de autoreflectare a individului, o percepție de sine, de meditație, de a avea un scop în viață, o anumită voință proprie, de a fi supus la emoții, Deci este o stare fenomenologică, deci e ceva vast, pe care AI-ul de astăzi nu numai că nu le are, dar este mult, mult departe de această conștiință. Deci, răspunsul la prima întrebare este nu are conștiință după această definiție care am prezentat-o anterior. Deși de multe ori, ne lasă fuld că ar avea conștiință. Deci, pentru că este antrenat pe date uriașe de informație umană, poate cumva să mimeze noțiunea de conștiință. Însă nu există așa ceva. Deci un AI nu are intenții, răspunde decât la un prompt, generează un text plauzibil din punct de vedere statistic, face lucruri mecanic, fără a înțelege ceea ce face. Nu are o experiență subiectivă. Da, există responsible AI, există astfel de lucruri. De fapt, în Artificial Intelligence există o ramură care nu se ocupă cu găsirea unor rețele neuronale, ci cu o ramură birocratică care are de-a face exact cu etica și echitatea Artificial Intelligence. La ce se folosește, pentru ce se folosește, pentru lucruri bune. De exemplu, AI poate fi folosit pe lângă lucrurile bune de care am vorbit anterior și la lucruri mai puțin bune. Armament pe bază de AI, deep fake, manipulare,
prin orice fel de manipulare la nivel electronic. Și probabil, sunt sigur că vor exista, însă așa cum am spus, aceste reglementări sunt destul de lente și va dura. Artificial Intelligence se dezvoltă la o rată exponențială, pe când aceste reglementări birocratice se dezvoltă la o rată liniară. Deci cumva s-ar putea să nu prindă din urmă, deci trebuie să așteptăm ca Artificial Intelligence să atingă un threshold ca să înțelegem exact ce este și până unde se poate dezvolta ca să prindă din urmă legislația. Deci deocamdată nu avem așa ceva, nu este o legislație foarte clară. Este un Wild West al AI-ului, în care apar corporații care folosesc AI-ul pentru binele sau mai puțin binele omenirii. Lumea se întreabă, ok, acum ChatGPT și celelalte AI-uri nu au conștiință, dar vor putea dezvolta conștiință. Se va putea ajunge la ceea ce unii nume singularitate, acea conștiință să fie o superinteligență, adică nu numai conștientă de sine, nu numai să facă alegeri, așa cum ai spus tu, nu numai să aibă un scop și păreri proprii, dar să fie și superinteligență. Ce crezi tu despre momentul ăsta? Va veni, nu va veni? Răspunsul meu la întrebarea cu conștiința AI-ului a fost că nu are încă conștiință, deocamdată este un algoritm probabilistic, însă pentru a avea conștiință trebuie ca tot ceea ce știm noi despre AI astăzi să fie cumva schimbat, să înglobeze principii de tip Heisenberg Uncertainty Principle, care să-i dea freedom-ul de a raționa liber. Deci nu în anumite, deci cumva să-și producă singur exemple sau să-și schimbe arhitectura într-un anumit mod. Așa cum fac și virusii atunci când își schimbă structura pentru a supraviețui, ceva de tipul acesta. Însă suntem departe de așa ceva. Este mai mult o ipoteză pe care o vedem în filme și în romane SF, dar ceea ce văd eu ca singularitate este mai mult ceva care va reieși din utilizarea greșită a Artificial Intelligence. Deci o singularitate care de exemplu, în Wall Street, vreo 90% din trading se fac cu bots de diferite bănci de investiții. Deci nu mai sunt persoane care să ridice mâna sau care să bată, deci sunt niște AI traders, niște agenți, niște bots, și acești bots sunt nu neapărat cumpărați de la același vendor, pot fi proveniți de la vendori diferiți cu sisteme și strategii diferite. Și e posibil ca ei, la un moment dat, să nu se înțeleagă și să crasheze întreg stock market. Deci pierderea controlului asupra AI-ului, deci pierderea controlului uman asupra AI-ului, poate duce la o singularitate, o problemă care să ne producă mari pagube. Cum ar fi pagube în domeniul energiei electrice, traficului aerian, în economie, pentru că toate aceste lucruri sunt calculate cu ajutorul Artificial Intelligence. Folosirea deepfakes, manipularea, războiul cibernetic, automat. Catastrofa va veni nu din faptul că AI va deveni prea deștept și va lua conducerea, ci din faptul că oamenii vor deveni prea naivi în modalitatea lor de a utiliza astfel de armamente cu două tăișuri. Aș vrea eu să mai adaug o întrebare, dacă rămâne sau nu, Cristi, vedem ulterior, dar aș spune ca să fie. Ovidiu, ai predat matematică financiară, computational finance, și în continuare e un subiect care în mod evident te preocupă și exemplul dat arată asta. Ce părere ai despre folosirea inteligenței artificiale, așa cum este ea astăzi, în investiții de către oamenii aflați la ei acasă? Am predat tipul de l-am predat Financial Mathematics 2017, folosea calcul stocastic
și partial differential equations, deci modele clasice, astăzi spunem că sunt clasice, era un moment în care știu că am discutat cu cineva la Princeton despre utilizarea rețelelor neuronale pentru hedging al unor portfolii și ideea era că nu se poate face cu rețele neuronale, cu deep learning, lucruri care noi le făceam clasic. Acum, după aproape 8 ani, lucrurile s-au schimbat. Deci, stocurile care sunt niște procese stocastice, deci au ceva informație, deci este ca un limbaj. Un stoc este ca un sunet, ca un limbaj, ca un semnal. Și ele pot fi prelucrate. Înainte noi le prelucram cu metode statistice, cu metode stocastice. Acum ele pot fi prelucrate cu transformers. Deci un transformer poate lua un șir de date, care sunt stocurile, valoarea stocurilor pe o anumită perioadă și poate prezice cu o anumită probabilitate viitorul stocului mâine. Deci lucrurile astea sunt sigur că se fac, deși cine face astfel de lucruri nu vorbește despre ceea ce face. Sunt cumva joburi interne în companii, pentru că cumva dacă spui ce faci, toată lumea face același lucru și atunci apar probleme. Când toată lumea folosește aceeași armă de trading, atunci apar probleme în market. Trebuie să fie o diversitate de modele și instrumente în trading. Dacă toată lumea face același lucru, cum s-a făcut în 1989, în Vinerea Neagră, când toată lumea vindea puț, atunci marketul a crashat. Deci trebuie să faci cumva diferit decât ceilalți oameni. Cumva. Deci de-aia nu o să auzim cum se fac aceste lucruri. Deci nu există o transparență în a arăta cum cineva aplică AI-ul. Cel puțin n-am văzut clar făcut până astăzi, dar sunt sigur că există astfel de încercări. Și tu ai recomandat asta sau face parte tot din acele scenarii apocaliptice în care singularitatea devine una negativă și poate să ne îngroape pe toți? Singularități au existat pentru foarte mult timp, dar nu din cauza AI-ului, din alte cauze oarecum similare. De exemplu, Flash crash-ul din 2010, cine ține minte, deci într-un sfert de oră marketul a picat enorm și după aia s-a ridicat fortunately din nou la nivelul respectiv. Lucrurile astea se pot întâmpla din cauza unor misunderstanding de AI între diferiți boți. Deși părerea mea este că acești boți sunt mult mai, să zic așa, deștepți decât traderi obișnuiți și ei cumva manipulează marketul pentru favoarea lor. Adică să înțeleg când să pice un pic marketul, cum să ia avantaj, cum să intre, deci cumva îi dedesc altfel decât un trader obișnuit. Mulțumim foarte mult, Ovidiu Călin.